Bine, m-am găsit, dragi prieteni. Ne-am despărțit tocmai de Sebastian Ghiță, care căra bufnițele după el peste tot. Nu le-am văzut, dar erau într-o cutie grena. Probabil, pe cum arăta cutia, imaginez că bufnițele, într-adevăr, aveau o glugă mov pentru că plouă afară și trebuia să le scoată cumva. N-ai putea să rămână. A fost circ astăzi la DNA Ploiești, când patronul România TV s-a prezentat în fața procurorilor cu două bufnițe. Am nu știu exact dacă se gândea la înțelepciunea Laurei Codruța Chioveși, pentru că bufnița asta reprezintă, nu, înțelepciunea, cartea. El a spus că le-a primit cadou de la șefa DNA, probabil tot așa fusese un cadou de ăsta spiritual. Nu? Pentru că să-i dai o Biblie, omului mai bine îi aduci câte o bufniță pe fiecare deget inelar sau arătător. Da. Domnul Ghiț a primit bufnițele de la Laura Codruța Chioveși și că știți cum e până la urmă, calul de dar, nu? Ai primit bufnița, o ții. Cei de la DNA s-au refuzat să le primească și bine au făcut, pentru că dacă nu puteau fi acuzați de luare de mită. Ghiță era audiat însă în alt dosar. I s-a spus, e vorba de niște bani spălați cu ocazia finanțării vizitei fostului premier britanic Tony Blair în România. Suntem deja la pasul 2 după dosarul Blaga, pasul 2 al DNA contra clasei politice, zice domnul Ghiță, dezlănțuit. După mine vor urma Victor Ponta, Traian Băsescu, Tăricianu, nu, ăsta nu-i Zgonea, Călim Popescu, Tăricianu, adăugăm noi, și astfel ni se va inocula cu ajutorul procuraturii o nouă clasă politică, ceea ce n-ar fi rău deloc. Mă, să ajungem noi până acolo. O să mai cheltuim 1 miliard în plus pe medicamente, nu știu unde vrea să bată, o să privatizăm spitalele, o să facem chestiuni pe care tehnocrații și cei care vor să-i pună la conducerea țării le vor face. Hai cum apar tehnocrații ăștia în toate frazele, lăsați-i, domnule, că un an din 27 nu înseamnă mare lucru. Am informații că în perioada următoare domnilor Ponta, Băsescu și Tăricianu li se vor face dosare politice, pentru că nu vrem un parlament PMP, PSD, ALDE, vrem un parlament doar USR. Cu Nicușor Dan. Să cer scuze pentru oamenii lui Nicușor Dan, care mă tot sună, nu le-am răspuns, dar cred că ei sunt. Am tot văzut, mă caută cineva de câteva zile la telefon, dar n-am avut timp ca să-i răspund. Dacă sunt ei, să-și dea seama că totuși au insistat cam mult. Nu că n-aș fi vrut să le răspund, dar n-am găsit răgazul pentru așa ceva. Că tot era vorba, vă explicam, cu refuzul de a semna pentru ei zilele trecute și mă gândeam că poate vreau să mă convingă cu altceva. Nicușor Dan, așadar, iată-l conform viziunilor lui Sebastian Ghiță în Parlament. Acum să vă spun ceva, domnul Ghiță. N-avem cu ce să-l prindem pe Nicușor Dan. Nicușor Dan nu poate fi deocamdată pe aceeași linie politică cu graurii ăștia. Deci, oricât l-ați detestat dumneavoastră pe Nicușor, dar noi nu-l detestăm. Din potrivă, nouă ne este simpatic, mai ales că, încă o dată spun, rezultatul său politic la București este memorabil, absolut memorabil. Dacă tot n-au ajuns să-l pună la primăria capitalei, îl pun acum în Parlament. Eu nu pot să cred că Nicușor Dan a ajuns capul răutăților în această țară și că el este vinovat pentru nereușitele marilor miliardari. Este un simplu matematician care a încercat și el să facă politică, da? E pe cale să reușească într-o oarecare măsură, dar nu înseamnă că toată lumea trebuie privită la același nivel. Nu? Nicușor Dan nu are cum să ajungă deocamdată la DNA. Pentru ce? Atâta timp cât dosarele greilor pe care i-am citat colcă e peste tot. Adică ăștia sunt oameni pe care poți să-i prinzi 1 milion de chestiuni. Dragnea va fi și el acolo, adică la DNA, a răbufnit Ghiță, ceea ce este firesc. Aducerea bufnițelor a fost totuși un gest cu care am vrut să spun ceva și cine a vrut să înțeleagă ceva a înțeles. Nu e asta, am înțeles.